Roata asta că se învârte tare, lumea care te aplaudă în picioare. Acul roții că se oprește la mașină, noi că-ți dăm până și banii de benzină. Inima șeren, să încep să visez, roata se învârte, poți să te distrezi. Visele tale se împlinesc așa, e șansa ta, dă vina pe ea. Suntem aici mândri să găzduim acest minunat show de atâția ani și ne bucurăm în emisiune de voi, de publicul nostru numeros și, bineînțeles, smart. Aproape de oamenii smart, atenție, priviți ce profesoară frumoasă am eu lângă mine. Bună seara! Bună, bursucule, dar stai puțin că te-ai încurcat, să știi că nu sunt profesoară, sunt directoare de bancă. Oh! Lucrez la o bancă anume? Lucrez la banca mea. Am văzut că nu se mai acordă credite chiar așa ușor. Oamenii au diverse nevoi speciale pe care băncile nu le înțeleg, iar eu am venit în ajutorul lor. Ce nevoi speciale, mă? Păi, unii vor să-și facă operație estetică, alții un implant, unii își pun un păr, alții vor să achite o roabă în club. Cine se ocupă de lucrurile astea? Că băncile normale nu dau astfel de credite. Ma, dar eu nu cred, mă, că vrea cineva așa ceva. Cine și-ar lua credit să meargă în club? Nu există așa ceva. Bursucule, habar nu ai. Hă? Dacă nu e, dacă nu e credit... Mai zi-mi o dată că n-am habar, te rog eu mult, că mi-a plăcut... Nu ai habar. Nu, cu gest, că gestul mi-a plăcut. Bursucule, habar nu ai. Habar nu am. Nici dacă... tu habar nu ai ce întrece mie prin minte, da? Bursucule, dacă mergi la club și nu iei credit în prima roabă, o să faci acasă o... Dar nu, nu băi, mai barnoschi, băi! Am spus că nu mai spun. Cum... Hai de cap, că m-au luat transpirațiile. Cum se cheamă banca ta? A, ban prost. A, eu prost că te întreb. Asta e... Ce? Mai bursucule, nu te gândi la prostii. Noi am mai discutat odată. Prost în limba germană înseamnă da. Noroc. Noroc că mi-ai mai zis într-o altă ediție. Da, da, exact. Da. Dar eu uit mereu de treaba asta cu prost. Deci e cu noroc, cu pozitivitate. Doar că nu sunt cecuri în alb, sunt cecuri în maro. A, mă, tată. Auzi? Ia ridică-te tu că poate strag vreo linie de credit. Uite acolo, te rog eu la... Mastele spectatori, la ce bancă ziceai că lucrezi? Că mi-aș lua un credit, de ce să te mintă? Nu mare, mă, pe 5-7 ani, așa, adică nu mi-aș lua pe 30 de ani. Prost. Să fie primit. Dragii mei, aici nu se împrumută lumea, aici se câștigă pe bandă rulantă. Avem de dat, ca de obicei, o mașină nouă-nouță, 10.000 de ronchei și, bineînțeles, această vitrină plină cu produse electronice și electrocasnice. Doamnelor și domnilor, să nu mai pierdem timpul, să cunoaștem concurenții! Lângă mine se află Bianca, bună seara! Încântată! Încântat? De unde vii? Din București. Aici, aproape, sector? 5. Mamă, la voi s-a lăsat greu. Da, s-a lăsat cu... A plecat domnul Piedone în suspendare. A plecat în deplasare și a luat viză de flotant. Da. Toate bune? Relație? Iubit? Da, sigur. Asta, căsătorită? Nu încă, mai urmează. Bine, ce să... Iubitul e aici? Da. Aici, în public? Nu. Nu, nu-l băga să-l vadă lumea, că cine știe, poate ți-l fură cineva. Asta ne-ar trebui acum. Ce ți-ai dori să câștigi de la noi în această seară? Sincer? Da. Tot. Foarte bine. Îți dorim multă baftă. Cu ce te ocupi?
sunt consilier vânzări. Detaliază. Mașini, case, telefoane... Fashion. A, pățoale? Da, în retail. Asta, păi zi, dragă, așa, lucrezi la mall? Da, exact. Asta, păi dă-ți zi, bă. A, deci nu se mai numește, bă, vânzătoare la mall. Ești, cum ai zis? Consilier vânzări. Am o întrebare. Eu, pe haine, să știi că nu prea cumpăr, mie mi-aduce stilistul. De-aia am stilist aici la emisiune. Și eu am. Și la matinal am stilist. Dar să știi că eu chiloții mi-i cumpăr singur. Adică ca să... Cu ce mă poți consilia că mă o să-mi iau știi chiloții? Adică ce-mi spui? Bă, nu, bă, ăștia, bă. N-am întâlnit situația, nu? Sincer. Dar nu vrei să ne imaginăm un pic? Adică dacă eu vin, ce să-mi spui? Domnul Bursu, cu nouă aia cu palmier, domnul Bursu. Eu vă spun sincer, vi s-ar potrivi aia cu ștrumpi. Ei, dacă vrei să... Sau faceți... cu elefant, Bursucule. Cu trompa în față. Nu pot cu elefant, că n-am unde să bag trompa. Îți doresc multă baftă, Bianca. Mulțumesc. Nu vreau să mai vorbim despre chiloți, că am ajuns la subiectul trompă și aici nu... În partea stângă, și vin mai încoa lângă mine, deci partea stângă, mai în stângă, mai. Vine Iulia, care vine direct din... Buzău. Buzău. Da. Ai mai câștigat ceva până acum? Nu. Nu, e prima oară. Da. Căsătorită. Divorțată. E sărbătoare, dar să cânte muzica! Copii, vreau să fie o piesă de fericire, de distracție, de divorț, pentru Iulia să se simtă și ea bine la noi în seara asta. Vino mai încă, Iulia. Vreau. Am atins șerul cu mâna, inima mea când nebuna. Am atins șerul șosea, divorțul e fericirea mea. De cât timp ești divorțată? Din luna februarie. Acum? Da. Bagă de jale. Bagă ceva de jale că e tristă, nu este. A fost de la tine sau de la el? Amândoi am căzut de comun acord să divorțăm, că era mai bine așa. Ia uzi. Pentru soțul. Ce dor, ce chin, ce jale. Mai faci nuntă? Nu. P-am zis că să cântați degeaba. O să rămâne... Și la divorț, nu-i problemă. Dar să știi că n-am făcut nuntă, doar cununia civilă. Doar cununie, da. Da. O să rămâi doar cu șpaga de la mine. Altcineva nu o să-ți mai dă. Că noi cântăm și la divorțuri. Da? Da. Da, dar acolo nu se dă șpagă, se dă doar colivă. Iulia Dumitrache și Hot Play alături de noi. Copii? Da, am un băiețel. Câți ani are? Face 3 ani luna viitoare. Mulți înainte să-ți trăiască, să fie sănătos și fericit. Cu ce te ocupi? Casier. Casier. Da. Foarte bun, bă, mai trece pa. Deci tu ești colegă cu ea. Ea, zi, dă consultația și tu încasezi. Exact. Așa e, mi se pare absolut corect. Ce ți-ai dorit să câștigi de la noi în această seară? Experiență, în primul rând. Și... și ne oprim aici. Bravo, da. Bravo, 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 bravo! Asta e. Zi-mi repede ce, hai, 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 că te simt. Mașina. Eram sigur. Eram sigur. S-a terminat divorțul cu totul, da? Da. Nu de alta, dar poate o câștigi și intră la partaj. Nu. Asta ne mai trebuie, după aia să-l aud că vrea rata de rezervă. N-a făcut nimic pentru... Cum îl cheamă pe fostul soț? Vasi. Vasi? Da. Pentru răposatul, dacă se... Haide. Poate deschide mormânt. Hai, băi, Iulia, băi! Noi suntem o emisiune civilizată aici, nu e, nu, nu e adevărat. Nu. Fiecare cu fericirea lui. Normal. Am o singură întrebare, mai am și gata. Care dintre voi a înșelat? Zicem pas la întrebarea asta. Nu. Oh! Da, Iulio! Să nu știi pe care o vrei. Ai! Una-i mama la copii, alta-i pofta inimii.
Am o curiozitate la voi, sadicilor. Voi îl aplaudați pe el sau pe ea în situația asta? E, n-am înțeles de unde... Ea care era... Mi-am adus aminte! Nenorocitul și ăștia, da! Să iubești două femei, da! Să rămâi cu toate trei, asta e! Vreau să ridicați mâna, dar sincer, adică nu, puneți-vă mâna stângă pe ochi, mâna stângă pe ochi, să nu vă vadă nimeni. Bravo, mâna stângă pe ochi. Și mâna dreaptă ăsta, cel care măcar o dată în viață a avut două femei sau doi bărbați. Mâna sus, sincer. Să fie primit, doamnă. Era acea. Ce mai... Bravo! Stați liniște, că n-a văzut nimeni. Doamnelor, în această seară avem concurenție, văd că în formă. Bianca n-a înțeles nimic, de la chiloții mei am ajuns la divorțul Iuliei. Nu s-a înțeles nimic din intro-ul ăsta, deci practic o să... Doamnelor și domnilor, de la dimineața cu noi, vin de mână amândoi, Viviana și Georgica, să ajungă la roata mică! Bună dimineața cu noi ăsta. Ai rămas blocat. Bună seara. Scuze, dar mi-era dor de ei. Nu i-am mai văzut de vineri și mâine dimineața la ora 8 tot cu ei mă trezesc. Da, asta e, dacă s-au gândit colegii și producătorii să-i aducem și pe ei, am adus, vă dați seama. Cred că am vrut să cheme doar pe Viviana. Eu cred că am vrut să cheme pe Viviana, dar eu am fost fratele la mai mic care te trimite măta de acasă. Ia-l mă și pe el, mă scoate și pe el un pic în oraș, ca să nu rămână așa, că uite-l, că are și el probleme. Ia-l și pe el la club. Ia-l și pe el. Uite, l-am îmbrăcat frumos, l-am parfumat, da. E pregătit și am învățat consoanele, vocalele. Să mai vorbea, da, i-am repetat. Singura problema echipei, stimați telespectatori, a fost următoarea. Colegii și șefii noștri au spus să vină Viviana cu George. Se referau la George Burcea, doar că domnul care a chemat invitații l-a chemat pe ăsta. Atât a fost bugetul, ăsta e. Și l-au adus pe el. Dragii mei, în această seară râdem, glumim, dar cei doi prieteni și colegii ai mei au venit să lupte pentru o familie, familia Stan. Așa că vreau să le urmărim povestea împreună și după îi chinuim.
Ce-mi doresc eu e să învețe. Familia Stana este beneficiară a programelor sociale ale asociației Hai să ajutăm. Nu uitați că dacă doriți să-i susțineți financiar, puteți face o donație în contul afișat chiar acum pe ecran și veți oferi copiilor incluși în programele asociației șansa la un viitor mai bun. Orice sumă este binevenită, așa că vă mulțumim și o să spunem bună seara familiei Stan, doamna bună Larisa, seara. Bună seara! Bună seara! Ana și Alin, bună seara! Doamna Larisa, în această seară v-am adus colegii mei de la matinal, de la dimineața cu noi. După cum prea bine știți, avem un matinal aici la Canal D, în fiecare zi de luni până vineri de la ora 8. Viviana și George Tănase vor juca pentru dumneavoastră. Vă spun de acum că sunt norocoși, mai ales pentru faptul că stau lângă mine în fiecare zi. Mulțumesc! Aia-i! Suficient! Suficient! Gata, am dat, a fost suficient de arogant, nu mai trebuie să... Doamna Larisa, da. Dacă v-am alege acum, din vitrina noastră, două produse de care ați avea mare, mare nevoie, care ar fi acelea? Frigider și mașină de spălat. Frigider și mașină de spălat! George, Viviana, vă doresc multă baftă! Iulia, Bianca, mult succes! Să înceapă roata norocului, runda întâi! Dragii mei, unul dintre voi va trebui să joace cu mine prima rundă, Viviana sau George, voi alegeți. Lăsăm inteligența, eu am venit aici ca frumusețe. Okay. Las pe ea. Auzi, bursucule! Bine, mă bag eu prima. Scuze că vă deranjez. Văd că nu mai glume de colegi, colegii mei, colega mea, colegul meu. Eu sunt Ana Barnoschi, încântată. Tu nu ești colega mea. Tu ești... Tu ești parte din viața mea, Barna. Tu ești o continuare a vieții mele. Cum mi-ai mâncat tu viața, nu mi-a mâncat-o nimeni, Barna. Sunt cu tine aici de 7 ani. Ia că te mâine voi mine facem 8. Îți doresc să fim aici și peste 10 și peste 15 ani. Să fim. Aoleu! Îi îngropăm pe toți. Și încă ceva. Nu uita că tu nu mai ai cum să-mi fii colegă. Ți-am schimbat și partenerii de viață. S-au schimbat între tine. Așa ne spune la toți. Da. Ce frumos. Încă ești cu Lorena. Eu încă sunt bine. Dar după și tu încă ești cu George Burcea. Ea a făcut și schimbare înainte de pauză. Deci tot aici se întâmplă la minut. Iulia, Viviana, Bianca, vă dau un puzzle de departajare, el arată așa. Avem și un domeniu, Ana, te rog. Domeniul este împrumut. Împrumut. Ha. Atenție, fetelor, aveți un buton în partea dreapta voastră. Pe ecran vor apărea litere aleatoriu, una câte una. În momentul în care vă dați seama de răspunsul corect, va trebui să apăsați butonul, dar nu vorbiți până nu-l voi nominaliza pe cel care a apăsat primul asta pentru a nu le ajuta pe celălalt. Ok? Te-ai uitat, ți-ai dat seama, ai apăsat, ai tăcut. Fă-ți hazul. 1500 de puncte. Poate să-mi șoptească? Nu. Iulia, Viviana, Bianca, 1500 de puncte, domeniul era... Împrumut? Împrumut și spunem start pentru prima oară în această seară. Mâna pe buton, Iulia, Viviana și Bianca, doar voi trei. Cine știe răspunsul corect, apasă-l mai întâi butonul. Împrumut. Atenție. Împrumut. Hai că e simplu, e foarte simplu, e foarte simplu. Stop! Am apăsat, dar nu... Scuze, am apăsat că a țins bursucul și m-am speriat ce m-am apăsat. Bianca?
Primul cuvânt te omoară, nu? Da. Mai apăs o dată. Hai mă, că e simplu, mă! Primul cuvânt. Când te duci la bancă, te duci la bancă și nu aveți voie să vorbiți. Te duci la bancă și îi spui, doamnă, vreau și eu... 5. 4. Pentru nevoi personale, asta e sigur. Nu trebuie să-mi spui nimic din cuvânt, că ai ajuns pe ceilalți. Primul cuvânt, ce vrei pentru nevoi personale? 5. Credit. 4. Credit pentru nevoi personale. Ăsta este răspunsul tău. Ia să vedem. Credit pentru nevoi personale! Era greu! M-am emoționat. Ce iei de la bancă? M-am emoționat. Bine, depinde la ce bancă te duci. Ia mai frumusețe înapoi, niște... rămân eu cu inteligența. Bianca, ai 1500 de puncte, iată puzzle-ul din runda întâi. Avem și un domeniu din partea doamnei director de bancă. Domeniul este recuperare. Recuperare, draga mea, pentru prima oară în această seară, tare de roată, măi, dar tare, măi, știi cum? Să-i rupi rulmentul, dă-i tare, dă-i cu încre... Dă-i odată, că nu mai am cuvinte, dă-i tare. Cu forță și... Doamne și fetele, ne mănâncă zilele. Banii au fost. Ana, am senzația că vă pricepeți amândouă foarte bine. Ia falimentul, nu mai e mult. Să vină la mine, bursucul. Să-i dai tu de un credit. Ajuns tu să treacă peste runda asta. A, bineînțeles. Pe câți ani? Să știi că mă gândesc să dau și puncte pe credit azi. Dragii mei, Viviana! Hai, mămică. Arată-ne cum stăm cu vremea. Te rog, tare, e rândul tău, hai. Dă-i cu noroc, hai, tare. Suzana, eu te spun lui mama, te-ai furat banana, nu mă mai joc. În momentul ăsta, dacă colegii noștri de la matinal ar fi fost aici, și aici mă refer la echipa din spate, și ar fi auzit, Viviana, zici și tu vremea și prima melodie era Suzana mi-ai furat banana, ar fi zis fără glume de genul ăsta, drag băieți. Că e dimineață. Adică fără glume... Dar cum putem glumi? Da. Liniștiți, refulăm acum. 700 de... Tu ia niște pastile să nu refulezi prea tare. Eu refulez rău de tot. Ăsta mai ia și pastile de detox. Asta ne-ar trebui. Din când în când și refulez. Da. Băi, George, aluneci pe o pantă greșită. Mă duc pe banana lui Suzana. 700 de puncte, Viviana. Viviana, da. Avem nevoie de prima consoană a serii, o consoană. C. Bravo, de la... Fără... Da. N-a fost cu intenție, n-a fost cu aluzie. Băi, voi mă și stârniți. Nu. Cât de la creion? Exact, și de la creier. Ia. Hai că ai nimerit, Viviano! Hai! Ce fac? Ah. Așa-s băieții umblă numai după fete, roci ca de domne. Degeaba, bursucule. Unde fugi? Deci eu nu pot să cred că a sărit peste pedeapsa aia. Băi, nu pot să... A sărit, bursucule. Mamă, cum era sărăcoasă. Deci de la colegi la colegi, mă și gândeam cum ne răzbunăm noi amândoi. Deci... Păi, și v-am zis, apăsați, mă. Nu-i grabă, bursucule. Apăsați pedala aia să se oprească. Glumesc. Băi, ce ați scăpat de pedeapsa aia. Dar ce noroc, fericit eram de... Da. Lasă că seara e lungă. Se mai întâmplă chestii. 800 de puncte. Alo? Ce fac? Da, sunt 800... în emisiune acum. Măi, Barnu... Asta vorbește la tine. Păi, am și eu o emisiune, nu doar banca. Puneți repede. Măi, Barnoschi, avem treabă, măi, fetiță. Măi. Aha. Păi, sigur. Vă puteți înscrie la programul Primul Silicon. Da, da. Noi vă acordăm credit pentru primul și de al doilea nu știu. E, asta e bună. Nu-i treaba mea, doamnă. Hai mă, resunați când vă gândiți. La revedere. Măi, Barnoschi, cine era mă, în mijlocul emisiunii, măi? E, o doamnă care vrea să-și pune silicone prin programul Primul Silicon. Da, e cât se poate de clar. Primul silicon, nu și al doilea. Îl pună pe centru.
Sau poate să-l pună în spate, să facă cocoașa așa, să fie dromader. 800 de puncte, cea de-a doua consoană, Viviana. R. Îmi place că pui accentul pe el exact ca de la recuperare. De la rată. De la tot ce trebuie. Hai cu Doamne ajută. Am crezut că era de cabluri și-l văd. Bun! Hai, dă-i de rată. Deci, fără faliment. 3, 2, 1. Toată lumea dansează cu mine. Tu ai zice să dansăm amândoi. Mișcă-ți brațele, uită de tine. Toată lumea dansează cu noi. Fix, mă. 800 de puncte. Consoană. T. De la... Tâmpit, dacă arată spune. T. Nu cred așa ceva, nu cred. Băi, așa ce gherlă, bă. 5200 de puncte. Noi o să ne despărțim până la finalul emisiunii. Da, da, eu o să joc cu colegele. Mă încarcă pe toți nervii. Da? Îmi reproșează de fiecare dată, îmi dă coate. Te duc ca la școală. A pus presiune pe mine, bursucule. De când am cunoscut-o, pun presiunea pe ea. Băi, Ana, oprește-l pe ăla, te rog eu frumos. Stai, măi, bursucule, că trebuie să-l trimit la o misiune. Nu, dar te rog eu până la misiune, ăștia latră în stânga, ăla latră în dreapta, nu mai înțeleg nimic din misiunea asta. Te rog eu frumos, te rog eu din inimă. Gata, în ce misiune voiai să-l trimiți? Nu pot să-l potolesc, că e la muncă. A, cum e la muncă, mă? Da, măi, bursucule, ăștia care plătesc mai greu sau cu întârziere sau nu vor să plătească, au de furcă cu Otto. Tu-l trimiți căcărezian ăsta să facă recuperări financiare? Mai bursucule, știi cum mi se spune la mine la bancă? Cuțu cămătaru. Iulia, e rândul tău. Yeah. Să știi că în viață, atunci când pierzi în dragoste, ci că ai noroc la jocuri de genul ăsta. Oare? Ai venit la roata norocului, așa că poate cine știe. Tare de rată. Hai, bine, să luăm premiile alea mari. În vara asta fac tot ce-mi trece prin cap. Mamă, cum s-a oprit. Mamă, cum s-a oprit. Eu cât de spun că e noroc, e noroc. Deci dacă strănut acum, e faliment, crede-mă. O să încerc să nu... Dacă fac un harp, mai tare sare. 700 de puncte, consoană. N? De la noroc? Da, sau de la... Nu se știe. Nenorocire. Aoleu! 3500 de puncte din prima! Putem cumpăra o vocală să ne ajutăm? Nu uita, recuperare este domeniul. Poți cumpăra o vocală, asta înseamnă că îmi dai 1500 de puncte, dar te poți ajuta să găsești puzzle-ul. A venit așa fericit, ce m-a recuperat ceva? A recuperat ceva sau doar a făcut treaba mică? S-a relaxat. A recuperat bursucule și a făcut treaba. Am înțeles. Cumpere o vocală sau dai de roată? Mai dau o dată de roată. Dai, dai, că așa au dat-o faliment. Mulțumesc! Tu ești la acul roșu, da? Da. Nu că am văzut că era pe 1500 și îi făceai așa și de asta. Când e la 1500 trebuie să-i faci așa. Nu așa. 500, consoană. T, de la teatru. Cineva n-a urmărit. Da, a fost și o greșeală asta. Da. Iulia, aș vrea să ieși puțin din căsnicia ta și să revenim cu picioarele pe pământ. Aici la roata norocului, draga mea. Bianca. Ai avut o mână foarte bună, știi, de faliment. Da. Ai avut și 1500 de puncte, dar nu-i nimic, o luăm de la capăt, se poate. Hai, curaj, dă-i de rată și... Liberă la mare, stau cu tine la soare. Ne iubim, venim să-i bucăr, vinde, nu mai sunt o vale comite. E faliment? Oh. Data viitoare când ai tu o scot. Hai, George! Hai! Tare, și... Gașca mea nu poate să stea liniștită. Ai și tu, dacă o simți așa, vino în gașca mea. Acul tău este acul galben. Să nu ne bucurăm la... Eu mă uitam la... Să nu ne uităm la acul al cuiva. 300 de puncte, consoană. M.
De la mare. Da, că Mica e și acasă. Este! Hai mă! Hai mă! Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc, nu mai rezist. Ah! 400! Consoană, uitați-vă în ecranul de jos, vedeți ce consoană ați folosit, recuperare este domeniul, iar consoana ta corectă, George, este? Ce să mai luăm, Vivianu? P. P, că a zis că prost înseamnă noroc. Prost, P. P de la noroc. De la George, P de la George. Este! Hai, bă, că e! Un. Avem 6200 de puncte, asta înseamnă că putem cumpăra cel puțin două vocale, zic eu. Să ne ajutăm. Acum voi știți, dacă hai vreți, dați de roată. Ce chipzuiți, mă, că nu da, de, dai de la tine? Banii, păi am muncit atâta, să-i strângem și acum... Ia uite, mă, uite cine era zgârcitul emisiunii, ci că eu, George. Nu uitați, familia Stan așteaptă să le câștigați premiile. Dacă cumva ați dat faliment, putem pierde tot ce ați adunat până acum. 6200 de puncte. Hai să investim, măi, draga mea, exact ca o discuție de familie. Hai încă să... una. Și mă... Că un... Nu, mai... hai, nu, bine, hai să cumpărăm. Nu, merg pe mâna bărbatului. Ăsta e șantaj emoțional, așa se numește ăsta. Nu facem cum zici tu, da. Nu, lasă, merg pe mâna ta. Se poate George? Ceva la pian mai așezat un pic, Alex? Așezat. Stimați telespectatori, ați urmărit un moment iar. Din ce trăiesc în fiecare zi de luni până vineri. M-am săturat. Fiecare zi de luni până vineri, de la ora 8 la ora 10. Dar nu mai suport, zi vremea aia, ca lumea dacă o zici. Discuțiile de la noi din platou sunt exact așa. Și la taur mai clar pentru mine. Se bat care să spună vremea, nu se care să spună ceva. Horoscopul și care să dea gluma bună. De la 6 și eu câștig dimineața. De fiecare dată. Hai să luăm o vocală. Hai să luăm o vocală. Hai să investim. Orice bărbat visează țâte și craci, aulă. Eu am spume și draci. Ăștia doi, nu se mai poate. Plus că... Sau ținem, hai mă să ținem no, de... Nu, ținem de... Hai mă, că au trecut cele 5 secunde, mă, ce facem? Dăm de roată sau îmi dă roată? Dăm de roată, mai influențat, mai influențat. Mi-ai plantat în capa asta, dus, dă-o de roată! Aoleu, ce să mă fac, Doamne, eu, se mărită Mona, nu știu, Doamne. Ce să le fac la dușman, să le dau darul meu, da? Am noroc cu strisă, da, hai, stai, gata, că se uită ai noștri la televizor. Bursucule! Domnii, sunt cu tine? S-am zis întotdeauna pe mâna mea. Stimați telespectatori, nu e doar un moment de... Ei sunt cool, sunt inteligenți. Nu ascultă da. Manele păi niciodată în viața păi lor. Păi tu nu vezi cum ne descurcăm la dar te văd mult mai amuzat acum. Cum mă vezi? Mai amuzat și amuzant și amuzat. De când ești cu ei, parcă te-ai făcut de râs. Mâine dimineața ai treabă? Hai la matinal, că cu ăștia nu mai pot. Fii atent că ei s-au distrat. Și acum trebuie să spună consoană, blocaj. Consoana. Consoana. B. De la bursucule. Ți-am zis? Mă, ți-am zis că... Ei, dărăcă, scrie B. B. Ie, mă, vine acum. Ia uzi. B. Ei! Mamă! Nu știu ce a fost. S-a întâmplat un miracol. Băi! Băi! Ce-i cu tine aici, mă? Care-i salut, mă, vezi de treaba ta? Lasă-l. Păi cine să-l las, mă, ăsta? Pe capi. Aulă, mai și speriat. Scuze-mă. Am crezut că au venit de la unul să ne fure audiența. Scuze. Dar ce cauți, mă, cu cagula asta pe cap? Așa. Ce faceți, mă, explicați-mi și mie că stau ca proasta în drum. Și stai puțin, bursucule, și duci clientului în siguranță. Ai grijă la blindată. Da. Ce blindată, mă? Uite, mamă, bursucule, cum scoți sacii cu bani de la bancă? Îi transporti cu blindată. Și de la cine-ți bani ăștia, mă? De la banca mea pentru un client care și-a rezervat o masă într-un club din nordul capitalei.
Și na, știi cum e, mai o șampanie, mai o artifică, i-am acordat creditul. Auzi, dar tu pe Gabi îl trimiți, mă, cu bani? Da, el e curierul meu. M-am uitat mai demult la un film cu un curier și mi s-a părut că e potrivit Gabi. A, da. Are ce curier să vă, stai Jason Statham, ce să ești nebun? După da. Două săptămâni în vasul lui arată în halul ăsta. Ce să, Gabi deja a ieșit din țară, nu mai ești. 6600. Da. Cumpărăm vocală sau dăm de rată? Cumpărăm vocală. Vocala voastră este? A. Aoleu. Mai luăm una? Mai luăm una, Viviana? Bă, dar zgârcită ești, mă, să mor. Mă pui într-o lumină proastă aici. Noi luăm. Nu e, că are lumina bună pe tine, că au... Plus că mai e un lucru, te vede lumea la televizor, râde ciop de oală spartă. Păi aia zic, eu eram zgârcit aici. Hai mă să mai luăm, să investim, că e la cripto, ca la criptomonede. Bagi în timp, crește. După aia mâncăm pateu și parizer. Eu nu știu ce sfaturi dai tu la televizor, dar bagi în timp, crește, nu e tocmai ok. N-ai avut criptomonede. Nu. Și hai ce-am avut eu a scăzut rău. Mai luăm o vocală. U. U. Hai, Viviana, concentrare. Tu știi, hai să mai dăm de roată ca să ne mai gândim la litere. 5600 de punct. S-au dus, bă. Trebuie să fim foarte atenți. 5600. Dacă ați dat o singură dată faliment, stai o tură sau o consoană greșită, merg mai departe la Iulia, care are 3500 de punct. Dăm de roată. Hai. Avem încredere în norocul nostru. Lele verde simino, mamă, mi-a stat inima de luță de Marie. Ți-a plăcut, Viviana? Da, mai e. În suspans? Doar în suspans mă ții și doar. Vă simțiți bine, da? Da, da, da. Haideți să vă ajut eu. Vreți? Știți că eu sunt prietenul. Da. Da. Doamna Larisa, mă auziți? Da, vă aud. Era cât pe ce să dea faliment, doamnă, să nu mai câștigați nimic. Să nu-l credeți, aveți încredere în noi. Avem încredere în George și în domnișoara Viviana. Știu, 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 dar eu nu prea am încredere în ei. Se joacă cu inima dumneavoastră. 500 de puncte. Am nevoie de o consoană corectă. Uitați-vă în ecranul de jos. Vedeți ce consoane și vocale ați folosit? Recuperare este domeniul S. Ce? S. A, S. S. De la săpun. De unde și bancul. Vezi? Vezi, Viviana? Da, că e greu. Merge minte la băiatul. Cum? Știți soluția? Nu. No. 6100 de puncte. Mai luăm o vocală? I. I. Hai mă, că e simplu. Mai cumpărăm o vocală să ne ajutăm sau dăm de roată? Hai să mai dăm de roată. Hai să mai cumpărăm. Să mai strângem bani. Mai vrei o vocală? Și dacă dăm faliment? Și dacă dăm faliment? Nu există, nu, dăm nu faliment. Așa se gândește. Nu dăm faliment. Dăm de roată? Da. Bine, frate. Nu e bine? Hai, vino iar în gara noastră mică. No, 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 no. S-a rupt lanțul de iubire și-a început a ruginii. 5600 de puncte. Papa sâmbetei. 5600 de puncte. Cumpărați o vocală și dacă îmi dădeați soluția, aveați tot 5600. Așa merg mai departe la Iulia. 3500 de puncte. Iulia, avem puncte, putem cumpăra o vocală. Îmi poți da soluția și asta înseamnă că îți mai dau 500 de puncte în plus, faci 4000 de puncte. Sau mai dai de rată. O vocală cumpăr. Vocala ta, Iulia, este? E. E. Perfectă. Ce facem acum? 3000 de puncte, Iulia. Cumpăr o vocală. Zi. O. Ce-ți dă bătăi de cap? Ultimul cuvânt, nu? Nu. Dar al doilea. Al doilea cuvânt.
Ok? Al doilea cuvânt. 2500 de puncte. Mai cumpărăm o vocală sau mai dăm de rată? Nu știu. Îmi dă foarte mare bătăi de cap al doilea cuvânt. Ăla de sus de acolo? Da. Uite-te la mine. Dă-l laibă de divorț! Uită! Concentrează-te, adună-te! Zi, cumpere o vocală sau dai de rată. Hai, cu entuziasm. Mai dă o dată de rată. Haide! Așa, aplauze pentru Iulia! Am văzut. Consoana ta este... Ai respirat de te-ai desuflat toate. Consoana ta... Vrei să te ajut? Da. O să număr 5 secunde. Dacă nu mi-o dai, o să auzi că ți-a expirat timpul. 5. L. Ce? L. L. Hai să vedem. L. Nu știu dacă mă ajută, dar... Este! Deci cuvântul al doilea nu știu ce e. Mai cumpărăm o vocală? Cumpărăm o vocală. Zi. Ă. Ă. Da. Cei de acasă se uită momentul ăsta la televizor și spun: Iulia, nu se poate, Iulia. E, spune-le tu, Iulia, că se poate, că de aici e de 10 ori mai greu, nu? 5. Mai cumpărăm o consoană? O consoană, o vocală, da. Vocală. Î? Din I sau Î din A? Î din A. Avem 2200 de puncte. Știu soluția. Ai, lasă-mă, bă. E sigură? Da. Fii atentă, o singură literă greșită și am pierdut tot. Uită-te la Bianca, care e așa. Hai, poate greșește, hai, poate greșește. Iulia, o singură dată, tare, clar și corect, pentru 2700 de puncte, soluția ta din runda întâi este... Uneori când superi banca, rămâi numai cu Helanca. Uneori când superi banca, rămâi numai cu Helanca. Da sau nu, Iulia? 2700 de puncte pentru tine. Răspunsul tău este... de puncte, ai câștigat prima rundă și împreună mergem la vitrină! Doamnă Jolă, rânda întâi câștigată de către Iulia, 2700 de puncte, vitrina este a ta, ce ne alegem? Frigiderul, combina. Un frigider Albatros, 2000 de puncte, combina frigorifică, bravo! Prăjitorul de pâine. De la Taurus 200 exact. De puncte. Mai avem 500. Un fier de călcat de la Albatros. 200 de puncte, bravo, de la Albatros, fier de călcat. Un ondulator. Ondulator de la Taurus, 100 de puncte. Placă de păr. Tot de la Taurus, 150 de puncte. Și tensiometru. Da, păi e foarte bun că de la atâtea emoții, tensiometrul ăsta de la Taurus, 50 de puncte e pentru tine. Felicitări, Iulia, mergi la locul tău. Iar noi, doamnelor și domnilor, poate cine știe, astăzi dăm și mașina. Important e să stați cu ochii pe noi, pentru că ajungem în runda a doua! Bianca, pentru că tu ai răspuns corect în primul puzzle de departajare, acum vei sta. Urmărești frumos, joc unul de altul, dar faliment, să stai. Ai venit în seara asta, chiar te simți bine. Da. George, fă schimb cu Viviana, te rog. Iulia și George, vă dau un puzzle de departajare. Iată-l. Ești foarte tristă, Barnoschi. O să te ridici puțin. De ce să... spui asta? Așa te simt că nu... Vino puțin, să vadă și telespectatorii în ce condiții se lucrează la această emisiune. Ești toți bărbații din regie... Astăzi au spus într-un singur glas
Doamne, miluiește-ne! Uite-te puțin. Erau la biserică, de ce altfel, Doamne, da. Miluiește-ne? Da, toți s-ar fi închinat la icoană. Ești foarte sexy. Nu mai are încă o închizătoare. Ești foarte sexy. Mulțumesc. Ați spus sincer, așa, dacă vrei să o vorbim în termeni bancari, mulți și-au dorit să te execute silit. Sunt foarte multe femei frumoase care știu să danseze la bară. Tu știi să dansezi la bancă? Dacă e nevoie... Băieții, pe sistem original, atenție mare, vine! Vine! Cine vine? Vine uraganul, bă! Să vă spun ceva, îmi place mult de ea, îmi place cum vorbește, se vede că mă vrei, dar ce va să bea, îmi cere o cafea, eu vreau să-i dau un șar, să o amețesc cu pan. Să vă spun ceva, îmi place mult de ea, îmi place cum se mișcă, se vede că mă vrei, dar ce va să bea, îmi cere o cafea, eu vreau să-i dau un șar, să o amețesc cu pan. Ce înaltă ești! 3, 2, 1, coboți! Ce forțos ești! Doamne și doamne, avem nevoie, draga mea, și de un domeniu! Domeniu este depozit! Ce e domeniu? Depozit! George, Iulia, vor apărea litere aleatoriu, ați înțeles una câte una, de data asta am 800 de puncte puse în joc, depozit, 3, 2, 1, start! Butonul din partea dreapta voastră, doar George și Iulia, depozit! Apăsați butonul în momentul în care știți răspunsul corect. Stop! George. Cont de euro. Sau? Și ziceai de mine. Bravo! Cum au făcut, bursucule? Cum puterea minții? Doamnelor și domnilor, pentru 800 de puncte, dacă acest răspuns este corect, vreau să ții puțin suspansul să mă vadă Dan Negru, că pot eu. Dacă acest răspuns, cont de euro, este corect, George, poți câștiga 800 de puncte, George! Ha, ha, bagă râsul, bagă râsul! 800! George, 800 de puncte! Fii atent! Trebuie doar să fie corect! George, 800 de puncte! Uite-te acolo, George! Dacă n-ai răspuns corect, s-au dus 800! 8! Cont de euro, e sigur, da? Da, euro. E concentrat, am luat-o, ai apăsat, da. Gata, nu mai pot răspunde, 800. George. Da. Am emoții, bursucule. Răspunsul tău este... Merge mintea ca pe bandă, parcă am telecomandă. Mam! Da? Era greu, îmi cer scuze. Da? Era aproape imposibil de ghicit, Iulia. Trebuia concentrare. Am muncit mult cu mine. Ani de muncă. Ani de muncă, integrame, bursucule, am băgat. Abia cărți, acum m-am citite. Prins cum te-au angajat lângă mine. Și deși te am un puzzle pentru tine. Puzzle-ul din runda a doua. Gata. George, fii atent aici. Am un domeniu, nu Ioana. George, fii atent la Ana.
Domeniul este dobândă. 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 La ce sunt eu bun? Să fie, George, dobândă. No, dobândă. Dobândă, e simplu. Exact ce visezi tu să ții în credit, să ții casă. Dobândă, fii atent. Fii atent. George, George, concentrați. Dacă știi răspunsul acum, corect, fără să te ajut, George, îți dau 10.000 de puncte acum. Îmi dai și mie un sandwich-ul șmecher? eu asta îmi doresc, dacă pot să... George, fii atent aici. Dă-i de roată. Stai! S-a terminat norocul. Cum sună? R. De rarață. Rată. Păi să aibă. Hai! Sex bomb, sex bomb. Bă, dar norocos e. Măi, măi, te învârți pe acolo. Câte puțin, câte puțin. 300. C? Ce vorbești? Hai. Wanna be a billionaire, so freaking bad. And buy all of the things I never had. 400, consoană. M? O să spun eu de la mașină, că mi-e frică. Astupă-mi gura, bursucule. Să n-aluneci, hai. Life is life. Na, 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 na. Life. Na, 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 na. Oh! Eu v-am zis că am norocul scris în frunte. Fii atent, cele mai multe puncte de pe roată, 1500. Dacă îmi dai o consoană bună, care să se repete de mai multe ori, ne putem îmbogăți. Consoana ta dobândă. Gândește-te, dobândă. Ce ar putea fi? N. N, spui tu, N. Dacă acolo există N de mai multe ori, George. Asta sunt, asta sunt. De când am ghicit cu el pe masă, știam. 6.000 dintr-un foc. Doamna Larisa, 8.700 de puncte avem, doamnă. 8.700. Mai dăm de roată sau cumpărăm o vocală? 8.700 de puncte. Hai să nu ne mai zgârcim. Voi alegeți. Hai să cumpărăm. Hai să cumpărăm o vocală. Cumpărăm E. Da. De la elefant. Nu-mi ies. Am vrut și eu, dar nu. E un baby elefant la mine. Hai să mai luăm o vocală. Hai, poate o nimerim, Viviano. Da, dar uite că câte cuvinte mai ai și ai cu siguranță nevoie și de consoană. Da, și la 8.000 de puncte. Ce zici să facem? Hai, eu? Că tu ești tatăl nostru, noi întotdeauna. Da, o tatăl nostru, dar venim la emisiune cu treabă. Nu, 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 mai luăm o vocală, mai luăm o vocală. Lasă-mă. Bine. Să... Da, mă, cum adică eu sunt tatăl vostru? Iertați-mă că nu... Ai care ne ești aici, ești în platou. Care ne ești în platou și de ai grijă de noi. Până la 12, când plecăm. Bă, peste 5-6 ani când vă faceți mari, să nu uitați asta. De ce ai mai pățit? Da, nu. Ei, rămâne înregistrată, bursucule, stai liniștit. Ia fi atent aici. Ana, după 7 ani de zile, cine sunt eu în platou aici? Sponsorul. Adevărul e că pe salariul meu trăiești. Pe salariul meu faci toate nebunile astea din platou, că doar mie îmi taie de la leafă. Nu știu cum naiba. Păi de când umbli cu apartamentul ăla la mână, mai dăm o dată? Mai dăm de roată? Da. A se nota printr-un trum această glumă pe care a mai făcut-o și Jador. Perfect. Și cum ar zice Jador? Ești șeful meu. Ești numărul 1. Tărup! Șeful meu. Hai, mă, să mai luăm o vocală. Hai, ia mă. Luăm o vocală. Da. Cumpărăm o vocală. A. Nu mai țin banii la saltea, că n-au... Da, i-ai ținut o viață. Dăm de roată? Dăm de roată. 7.700 fără faliment. Hai! Baby,
Băi, băiatule, bă, dar parcă mi-e scris... Mi-ai zis tu ceva la horoscop, da? Da, era de rău azi. Era de rău, mi-a scris de dimineață, Viviana. Vezi că zice la Taur că o să stai o tură azi. De ce nu înțelegi tu că dintre voi doi toată lumea și-ar dori să stai o tură, nu tu? Și tu insiști. Măi, măi, eu sunt nebunul, știu. Iulia. Da. Da. De puncte. D, de la Delfin. Păi da. Te-a băgat în ceață. Ai crezut că ești și sus în colț. Ghișe? Hai, dă-i de roată. O treime din acest autoturism. Hai să încercăm. T. Ei! Mai avem nevoie de două plăcuțe și să-mi dai soluțiile? Hai, să te pe drumul cel bun, dă-i de rată! De puncte. Pot să cumpăr o vocală? Nu, poți să-mi dai o consoană acum că ai dat, da. De rău. S? Vocală? Da. Zi. I. Zi. Vocală sau dăm vocală. Durată? O. Mai avem bani fix de o vocală? U. Știi soluția? Nu. Dă-i de roată atunci, că nu mai avem puncte. Na, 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 na. Sute. F. F. Este. Cumpăr vocală sau dai de roată? Cumpăr vocală. Zi. A. A. Nu pot să cred că nu știi soluția acum. Serios. Hai mă, Iulia, nu se poate. Serios. Hai mă. Dă-i de roată atunci, hai. Ai, ai, ia, Coco Jumbo, ai, ai, e, eu. Ai, ai, ia, Coco Jumbo, ai, ai, e. Și să dai! Avem trei plicuri. Maro. Adevărul e că altă culoare n-am găsit. Unu, doi sau trei, Viviana, nu mai vorbi că se aude. Cu trei. Trei. Noi suntem mai aproși din ultima bancă. Dați-vă puțin mai stânga voastră, Vivi. Situația așa, și tu, e George, maro, bursucule. Ce-a făcut? Situația e maro. Bă, te-am rugat. Mai vorbim așa. Ce să... Dar... E sau nu e? Cum mai zic că-l cheamă popotul tot? Vasi. Vasi? Cum te-a linta? Vasi! A venit momentul răzbunării. Au, mi-e frică. Pe ăsta micul îl cheamă?
Tudor. Peste 6-7 ani o să înțeleagă și el momentul ăsta. Mi-e frică. Tudorică nene. Fiată. Dansează ca Ana, îmbrăcată în vacă gonflabilă. Aole! De unde le scoateți? Iulia, nu mă întreba pe mine. Eu tot ce știu e că le scoate din plic cine le gândește. Uite-o! Iulia, te rugăm să vii în centrul platoului. Capul sus, capul sus. Ca tine? Da, da. Faci exact ce face Ana. Da? Ies milă. Și cum ar trebui să văd? Iartă-mă pe mine. Nu vezi pe aici? Nu. Atunci lasă, dansezi la liber. Că-ți spunem noi. Să pună... Pam, pam. Ok? Stai așa. Știi că nu văd nimic, da? Am o căsuță mică. Atenție. Atenție. Ești gata? Atenție mare. O luăm ușor. Păi de ce s-o ducă? Nu mai dansează nimeni. Dansează ea singură. Fii atentă. Iulia. Da. Ca să înțelegi, versurile sună cam așa. Am o văcuță mică, așa, așa, așa. Ugerul se ridică, așa, așa, așa. Eu bat la ușa porții, așa, așa, așa. Să iasă și porcii, așa, așa, așa. Atențiune! Acum cu copitele sus, cu energie, și cele de jos și cele de sus. Sus, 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 dreptul stângul și de jos. Mișcă-te, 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 haide, haide, haide. Am o făcuță mică, așa, așa, așa. Cerul se ridică, așa, așa, așa. Eu bat la ușa porții, așa, așa, așa. Să iasă și porcii, așa, așa, așa. Atențiune! În momentul ăsta mă vezi? Nu mă vezi. Uite-te la mine. Asta e mișcarea. 3, 2, 1 și... Am o făcuță mică, așa, așa, așa. Ucerul se ridică, așa, așa, așa. Eu bat la ușa porții, așa, așa, așa. Să iasă și porcii, așa, așa, așa. Eu bat la ușa porții, așa, așa, așa. Mergem în dreptul roții îmbrăcați, așa. Să rămâi toată runda, haide! Serios? Serios? Bursuia! Aplauze pentru Iulia! Mai mult ai urmecat decât a dansat! Bravo, Iulia! Arăți foarte bine! Impecabil! Dacă o țin după piesă, aș putea să spun că arăți așa, așa, așa! Așa! Draga mea, îmi dai soluția sau dai de roată? Îmi dau de roată. Da, pe de cine? Mă, haide! Come on, let's face again. Like we did in summer. Yeah, 500 de puncte, consoană. I din A. Da. O căleșim. Aole, aole. Eram chitită pe un cuvânt. La cum ești îmbrăcată, te-aș întreba dacă îți place iarba, dar e ilegal. Bianca, 0 puncte, îmi dai soluția sau dai de rată? Și dacă îți dau soluția? Îți dau 500 de puncte. Hai că o dau atunci. Hai, bă, pentru 500 vorba aia, ți-o lași și tu un prăjitor de pâine. O singură dată, tare, clar și corect. Faci credit să iei Logan, dai înapoi cât un merțan. Faci credit să iei Logan... Dai înapoi cât un merțan. Ia stați un pic așa. Tu tot cotețul ăla de mașină? Cotețul. Cotețul, domnul Bursucu. Ăla fără revizie, fără distribuție, fără geam, care se deschide. Tot. Hai de capul tău. Merge cotețul meu. Da. Am niște găini în spate de la mamaia de la țară. La Turcoaia. De la Turcoaia, da. Aduse proaspete. Da. Ce? Găinile. Îți de la noi. Să știi că Ana are merțan, dacă te interesează.
Să zică lumea că ea câștigă prost la Roata Norocului. Lucrezi la bancă. Da. Singurul care câștigă prost la canal de George. Lasă. Nici măcar, bă, că tu ești doar zgârcit, bă, că de-aia au ajuns zici? Găinile alea să se bată în f***ul ăla. E războiul din golf la tine, băi! Chipzuit! Sunt chipzuit! Faci credit să iei, Logan, dai înapoi cât un merțan, Bianca, da sau nu, pentru 500 de puncte. Răspunsul tău, crezi că e corect? Hai să vedem! Voi doi, pentru că tot îmi sunteți prieteni, vreau să vă uitați puțin în ecranul vostru. Atâtea puncte ați pierdut. Băi, băiatule, bă. A trecut norocul așa. 700 de puncte. Bianca, avem 500 de puncte. Să fie foarte greu să ne alegem lucruri. Clar. 500 de puncte, îți dai seama, o să fie... Clar. Să-i rog pe oameni să luăm puțină pauză de publicitate, că trebuie să gândești mult sau... Poți să fiu o consilier tot de vânzări? Bianca, hai la vitrină! Doamne și domnilor, runda întâi câștigată de Iulia, runda a doua câștigată de Bianca, supărată rău în seara asta. Nu ți-a ieșit pe vânzare nimic momentan, dar totuși 500 de puncte ne luăm ceva. Un aspirator. Pe care îl vrei? Ăsta la 400 de puncte. Ăsta la 400 de puncte de la Studio Casa, bravo! Și o cană electrică. Tot de la Studio Casa, 100 de puncte. Hai că ai plecat cu ceva momentan. Bravo! Puși la locul tău. Iar noi, doamne și domnilor, ajungem în runda a treia! Doamne și domnilor, am ajuns în runda a treia. La primul puzzle de departajare, corect a răspuns Bianca. Pentru cel de-al doilea puzzle de departajare, răspunsul corect mi-a fost oferit de către George, iar tu, Iulia, vei începe runda a treia fără puzzle de departajare. Iată direct puzzle-ul. Avem și un domeniu. Ana, te rog. Domeniul este proverb. Proverb. Iulia. Iulia, draga mea, 300 de puncte pentru început, consoană. R. R. R să fie. Bravo, hai! This girl is on fire. This girl is on fire. T. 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 De la tractor. Bravo! Hai! S-a înroșit tot platoul. Da. Au apărut 60 de secunde aici. Știi ce înseamnă asta? Că ai un minut de imunitate. Timp de un minut, te rog eu să ții bodyguard-ul. Timp de un minut, draga mea, vei da de roată, indiferent că îmi dai o consoană greșită sau corectă, mergi mai departe. Consoana okay. Va trebui să-mi spui doar în momentul în care roata se oprește în dreptul punctelor. Dacă roata se oprește în dreptul oricărei alte plăcuțe, mergi mai departe, da? Ok. Dacă îți dai seama de soluție în acest minut, nu-ți dai seama. Spui stop și poți câștiga 3.000 de ron cash plus punctele acumulate. E greu e. Să facem asta, da. Dar vreau să te uiți în ecranul de jos. De fapt, ai R și T. Să-ți pregătești cel puțin 5-6 consoane. Proverb este domeniul. Nu trebuie să dai tare de roată în momentul ăsta. Avem un minut. 3, 2, 1, power play. Mai încet. Poți să dai de roată mult mai încet. Atenție, consoană. S.
Dai de rată S pentru 500 de puncte. Mai încet de rată, mult mai încet, pierzi timp. Dai de rată, încet, dai de rată, încet, dai de rată, atât. Puțin mai tare, hai, puțin mai tare. Aia e. E bine, hai, dai, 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 dai. Zi. B. B? Da. Da, pentru 500, B. Zi mai tare, consoanele. B. B de la Petre. B de la Petre pentru 400. Zi. C de la casă. C de la casă, mai tare puțin. Aia e, asta e mișcarea. Pentru 400, zi. Ș. Ș? Da. Hai, ș, mai avem 15 secunde. Dă-i de rată, dă-i de rată, dă-i de rată. Dă-i de rată, hai, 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 hai. 8 secunde. L. L pentru 700 de puncte, hai. Draga mea, ai adunat 6700 de puncte Power Play! Cumpărăm o vocală sau dăm de roată 6700? Dăm de roată. Hai! M. De la mașină. Da. Nu este M. Și ajung la Bianca. Bună seara. Dacă vrei poți să-mi dai soluția, am 500 de puncte. Nu pot acum. Ah, scuze. Chiar nu pot. M-a luat valul, scuze-mă. Like a virgin. Doamnelor și domnilor, și în runda a treia, Bianca are șansa să-mi spună o consoană. Nu, de la nucă. Nicoleta Nucă. Și așa. Ia uite, Nicoleta Nucă, doi de N. Hai! Mai tare, te rog. Și ai spus că ai iubit, nu? Da. De asta. De asta n-are noroc. Dar de la ce v-ați luat, domnișoară? Că a zis el înainte. Viața, nu? Lăsați-o că ea înainte s-a spălat pe păr și i-a rămas rece la cap. Și acum... Ai o surpriză pentru Burcea? Nu. Iulia, nu ai zis că s-a despărțit și uite ce norocoasă e, ne-a furat tot banii, ne-a luat toate produsele și de asta ziceam că săraca Bianca nu, așa că așa. Cu iubitul. De când îi cumpără iubitul, mai trebuie. Că și tu ai câștigat în seara asta, dar ai dat pe spate. 7700 la revedere, 5800 la revedere. Hai să te văd acum, dă-i de rată. Hai cu Doamne ajută. Roagă-l pe Burcea să închide televizorul. Dacă nu erai cu Burcea, era Power Play. Așa, 700. Uită-te în ecranul de jos și am nevoie de o consoană corectă. O consoană bună, să se potrivească acolo. Care? D. D. Bravo, Viviana! 1400, cumpărăm o vocală să ne ajutăm puțin. Dă-i, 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 dă-i. Niciodată să nu spui, niciodată, niciodată. Consoană. Ț. Băi, băiatule, mamă, ne facem de panaramă. Bursucule, am o problemă de cash flow. De ce, mă? De cash flow. Ce problemă? Nu prea vin clienții. Aș vrea să-mi fac puțină reclamă, să mă folosesc de faptul că sunt aici la emisiune și să-mi creez un pic de engagement, cum zice influencerul. Ce reclamă vrei tu să-ți faci? A, uite că mă bucur că m-ai întrebat unde e camera mea, care e camera mea. Ca, acolo, gata. Cu creditul de la Ana... Porți doar Dolce și Cabana. Ei credit, nu ai ce face dacă vrei costum Versace.
îți amanetezi cățelul și îți cumperi chiar Chanel-ul. Doar la Ana găsești banii ca să porți costum Armani. Creditul meu e mai dur, dar nu umbli rupt în... Băi, Marlo, hei, e mai dur, dar... Prin portofel cântă Cucu, fă-ți un credit ca Bursucu. Bursucu e plin de lovele că e îngropat în ele. În credit, adică. Da, da. Domnule privitor, ce vrei? Coteț ca George Tănase sau ca Iohannis cinci case? Ar merge un coteț nou. 1400 de puncte au zburat, 6700 are Iulia. Ei de capul nostru. 6700 de puncte. Auzi? Dă-mi de rată sau cumpere o vocală? Cumpăr o vocală. Vocală? Da. A. Aoleu. Șase mii două sute. Vocală. E. Cinci mii șapte sute. Dau de roată. Hai. Oh, eroina, oh, oh, eroina, oh, eroina mea. 700 de puncte. V. V de la vacanță. Este. 5900. Vă cumpăr o vocală. Zi. I. Ana e cea mai cântată. La câte vocale ai cumpărat? N-am mai făcut atâta jogging de vreo 10 ediții. Mai cumpăr una ca să știu. 5400. Îmi fac pașii bursucule. Oh, că avem tot timpul din lume. Dau de roată. Da, da, bravo, hai. Tare. Domnișoară, domnișoară, ce program aveți din seară? Că nu l-aș ști prea bine, dar vreodată pentru mine. G. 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 De la George. Ia uite-l. 6400. O consoană, o vocală. U. U. 5900 și din momentul ăsta este foarte simplu. Hai. Dăm soluția. O vocală. Hai de cap. U din I sau U din A? U din I. În urmă e mai bine așa, trebuie să fii sigură. Avem puncte, 5400 de puncte. Dacă îmi dai soluția corectă, acum facem 5900 de puncte. Nu știu la primul cuvânt. La primul sus? Da. Pe care îl doare măseaua aici? Am ce ai? Dau de roată. Hai, tare! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Bine, piesa asta era pe vremea când erai căsătorită, nu e... 1, 2, 3, 4, 1, 3... F. Da, tu... Tu nu știi sau doar te joci cu mine ca să... Serios că nu știam. 5700 de puncte! Iulia! Dau soluția. Ai auzit sunetul ăsta? Da. Asta însemna că timpul tău a expirat pentru a te juca în această rundă. Din păcate, au trecut cele 7 minute ale tale. Așa că, Bianca, voi veni la tine și ai 0 puncte. Îmi pare rău, 7 minute de joc. Nu înțeleg ce ai păzit. De-aia ți-am și spus, haide, te tot presam. Ai rămas cu 5700 de puncte. Din păcate,
Glumesc, mă. Din păcate sunetul ăsta spune că nu mai sunt consoane. Mamă, dar mă uitam cu o dramă la el. Era bursucule. Știam că ai altfel de inimă în tine. 5700 de puncte, Iulia. Poți cumpăra o vocală sau îmi dai soluția? Îți dau soluția. O singură dată, tare, clar și corect, pentru 6200 de puncte. Zi! Afară e vopsit gardul și înăuntru e gol cardul. Afară e vopsit gardul și înăuntru e gol cardul. Pentru runda a treia, 6200 de puncte. Da sau nu? Este! De puncte, Iulia. Mergem la vitrină! Doamnelor și domnilor, runda a treia câștigată de Iulia, 6200 de puncte. Hai să vedem, vitrina este a noastră, Iulia. Un telefon? Un smartphone, 1300 de puncte. Un aspirator de la Samus. Vertical. Un aspirator de la Samus vertical, 600 de puncte. O hotă la 400. O hotă de la Samus, 400 de puncte. Și un laptop. Laptop, vrei și laptop? Da. Vrei și laptop, ia să vedem. 2000 de puncte. Hai să mă mai uit, să mă mai gândesc și aș putea să-ți mai dau de aici. Mai avem 1900 de puncte. Vrei să-ți dau baterie de chiuvetă? Da. Strigă Veta! Da. Mi-ai strigat Veta! Albatros, 350 de puncte! Mai avem 1550 de puncte! Iar pe ce aș vrea să le donez? Iulia, felicitări! Felicitări, Iulia! Mergi la locul tău! 1550 de puncte donate! Doamna Larisa, mă auziți? Da, vă aud! 1550 de puncte, doamna Larisa! Vitrina este a noastră! Ce ne luăm? O mașină de spălat. O mașină de spălat, Albatros, 1400 de puncte. Și un mixer. Și un mixer de la Taurus, 150 de puncte. Acestea sunt punctele. Mulțumesc din tot sufletul. Cu mare drag, doamna Larisa. Iulia s-a gândit la dumneavoastră, iar noi mergem mai departe în runda a patra. Dragii mei, o luăm de la capăt, puzzle de departajare, atenție, el arată așa. Avem și un domeniu, Ana, te rog. Domeniul este taxă. Taxă. Ne gândim bancă, taxă, pe acolo, pe undeva. George, Viviana face schimb. Iulia, Viviana, George, Bianca, butonul din partea dreaptă când știți răspunsul corect, atenție, start! Taxă, taxă, mâna pe buton. Iulia, George, Bianca. Taxă. Stop! George. Comision de acordare. Comision de acordare. Da. Nu. Comision de acordare. Ia să vedem. Yes! Bun! Cu voi încep runda a patra, iată puzzle-ul. Avem și un domeniu. Domeniul este titular. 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 Adică ăla ne răspunde pe credit. Totul pe numele lui. Vă rog, dați de roată, George. Eu zic să o lași pe Viviana. Ia, Viviana. Are mai mult noroc. Mai, mai dacă mi-au avânt, 3, 2, 1... Aie! Nu
retrag. Dar eu am dat pentru el, am dat de roată. Da, ce frumos. E... Cine face pedeapsa? Stai liniștită, că pentru am el o să fie. Tu doar o să-l ajuți. 1, 2 sau 3? 1. Băi, alegem și pedeapsa acum. George, vrei alta? Nu. Că tu faci ca la magicien și mereu când își ieri altceva, bă, e aceeași lucru, te distruge. Eu știu, ia să... Închide gura cu ochelari, ia și gura deschisă de prost la televizor. Bursucule. Bagă-ți un pe... Băi! Mamă. Mhm. Bagă-ți... Să-și bage că e colegul tău. Dar de unde știi că nu mi-a mai băgat? Sunt momente în care aluneci. Bagă-ți... Dar eu spun sigur că așa ceva n-ai băgat. Îți spun doar atât. Bagă-ți un pepene în chiloți, așa sună. Bă, acum mă gândesc. Nu, n-am mai băgat. Ai chiloți? Da. Amândoi odată. Dar ce mai îți doream popa să umblu fără? Are. Deci... Citesc tot? Tot. Bagă-ți un pepene în chiloți și fă 10 genoflexiuni cu el fără să îl scapi. Slavă cerului, e loc! Apoi ți-l va scoate Viviana fără mâini. Cum? Stai, ce? Cum? Ce cu mâini? Eu n-am auzit. Apoi ți-l va scoate Viviana fără mâini. Pepene? Din chiloți? Băi, vă referiți la gogoneau, la murătura aia sau? Nu, avem pepene, tată, noi nu ne încurcăm. Gabi, să vină pepenele! Da, Viviana, că ai făcut-o cu mâna ta! Mamă, și câta pepene! Aceasta este gogoneaua de care întrebai? Voi vorbiți serios? Vrei să îi dau și gaură? Să-l încercăm să vedem dacă e bun. Doar că se scurge puțin. Dacă îl scapi, salariul tău pe 2 luni, plătești ledurile astea, ca să știi. Am înțeles. Ia pune chiloții pe tine. Mamă! Din ăștia, frumos. Mama e, dacă te uiți la mine, am mai te văzut poate așa ceva. O ceva sexy cât se îmbracă. Eu-i trag ca Superman, așa. Ia uite, parcă-s Neluțu. Aveam noi pe unul la țară, Neluțu. Tu ți-ai pus, Viviana îi scoate. Viviana? El și-a pus chiloții, tu trebuie să-i scoți. Tu trebuie să-i scoți pepenele, nu? Bagă-i pepene în chiloți. Hai, sucule, să vedeți țancul la pepene. Hai. Opta! Vezi că-ți dă ea cu coață. Ține ca lumea de genuflexiuni. 10, fără să cadă. Vai, și 1, 2, 3, 4, 5. Băi, să rupă chilotul. Stop. 6 și acum 5 plătări. Mamă! Fii atent aici. Până jos! Hai, până jos! Îmi atârnă pepenele, bursucule! Auzi, mă? Da. Simți cum intră? Și acum? Momentul adevărului. Continuăm. Deci trebuie să-l scot fără mâini, fără, da? Fără mâini și fără să spargi ledurile. Fără să... Ce mintea, băi, băiatule, n-am văzut așa ceva. Pentru o parte l-a scos. Cum s-a gândit? Și acum putem mânca? Dar măcar asta putem să-l luăm în caz că nu câștigăm nimic. Hai că ne-am făcut cu harbuți. Îți poți da chinoții jos că se mai uită și rudele din străinătate.
Și dăm de rată. Hai, George. A, credeam că dăm chiloții. Dă-mi mie, că eu am păi un pot. Am o mătușe. O amintire. Hai, am trei, tare. Am o mătușe mică. Mă întorc la tine iar și iar, mare albastră. 400 de puncte. Da. Consoană. Stai. Fii atent. Pentru că vreau să vă concentrați, pentru că vreau să aveți mai mult noroc și pentru că vreau să arătăm publicului ce talentată este Viviana, colega noastră. Ena. Viviana, hot play te așteaptă. Te rog. Ia, fă-ne un hot moment, play Viviana. Te așteaptă. Fă-ne un moment. Rupe blestemul. Da, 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 da. Doamnelor și domnilor, live, 100%, Viviana și hot play. There by the record machine, I knew he must have been about 17. The beat was going strong, I played my favorite song, and I could tell it would have been long till he was with me, yeah, me. And I could tell it would have been long till he was with me, yeah, me. Singing I love rock and roll, so good night and die. And I told him, that don't matter, he said, 'cause it's all the same. I said, can I take you home where we can be alone? Next we're moving on, he was with me, yeah, me. And we'll be moving on then to hear that same old song, yeah, with me. Singing, I love rock and roll. So put it out and down, need a tube of faith. I love rock and roll, so put it out of time, get a little love, baby. I love rock and roll, come and take your time and dance with me. Oh! Woo, woo, woo. George! Doamnelor și domnilor! Bursucule! Viviana! Sub și George Tănase, dimineața cu noi! Vă rog să mergeți la locul vostru. Și acum 400 de puncte, prima consoană din runda a patra. Cât de la câine, care lată. Este. Este. Hai. Uită-te după faliment, nu da pe el. Târziu să câștigăm mașina, asta înseamnă că îmi dați mie o consoană corectă, ridic plăcuța și vă dau 500 de puncte. Am nevoie de o consoană corectă. R. De la roată. De la roată. Este! Dăm de roată, hai! Bun! Într-un glas amândoi să cântăm chitara mea. Hai cântați toți cu noi, ce frumoasă-i dragostea. Voi nu trag. Și tu ce faci? Nu e na, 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 na. Hai că dacă vin în altă ediție. Hai, eram. Dă-i. În rândul patru, banca de la geam. Mea. 10.000 de ron cash, 10.000. Iulia. N-ai noroc, hă?
Unde n-ai fi plecat Vasi, frate? Stau să mă întreb. Păi pariu că după emisiunea asta te sună. Târziu. Vreau să te mai ceră de-asta. Dacă te mai duci la trei concursuri, au sărit banii din valiză. Fii atentă. 10.000 de roni. 10.000. Vrei să pui mâna pe ei? Nu. Când ai atins ultima oară 10.000 de roni? Dă mie, bursucule. Nu știu dacă i-am atins vreodată. 10.000? Nu ai atins vreodată? Dă-te mai încolo să răcie. Dă-mă și mie să pun mâna, că n-am mai atins 10.000. 10.000. Așa. Trei mașini de alutănase sunt aici. No. De ce te distrugi așa? Nu, eu, el se distruge. Merge seara în mașina în parcare. Nu ca roțile de sumplate. Eu îți spun sincer, 4-5 ne chinui să-l împingem până acasă în fiecare zi. Iulia. Da. 10.000 de roni. Cash. Okay. Banii ăștia pot fi ai tăi. Îmi dai o consoană corectă. Ridicăm plăcuța, iar la finalul rundei, dacă tu îmi dai soluția, aruncăm cu banii ăștia sus. Aha. T. T. Da, T. Ia mâna de pe valiză acum. Ia-o-te repede. Ia-o-te, T, am prins valiza. Da, da, am pus mâna pe valiză, nu pe bani. T. Este! Ia-o! Plăcuța aia ta, banii sunt la mine, dar pot fi ai tăi. Ce facem acum? Avem câte puncte avem? A, zero! Ai dat o singură dată și fix pe... Da! Da! A dat și mașină mai devreme. Și ți-am zis, ia mă tu banii. Păi, dar de unde am mai... Eu noi vreau, n-am mai văzut 10.000 de când erau 10.000, un leu 10.000, de atunci n-am mai văzut. Că tu crezi că eu nu-i vreau? Dar tu nu vezi că viața unde mă duce? Bursucule, mai mi-ai arăți odată? Ualeleleleu. Ia și tu așa. Ia să rămână apă, dar prostă. De un suc să ai. Revizia! Ăștia-s de revizie. Ia pentru... Să fie primit, bursucule. Oricum i-am luat pe credit, plătești cu dobândă la Ana. Iulia. Da? Dacă ai dat faliment, mai ai unul singur. Bă, un singur faliment pe o dată. Îl vezi? Îl văd. Așa, să nu dai pe el. În rest, hai cu Dumnezeu înainte. Fetițe dulci, ca București, în toată lumea nu găsești. Oh, vai. Ce-ai făcut, mă, Iulia? Ai cobit, ai cobit. Cobit. Și le, bă, nu vorbesc românește. Am început să vorbesc engleză fără să știu eu. Să nu dai pe faliment. Ai cobit? Ai cobit. Eu am cobit, ți-am și spus, uite-te unde e. Și mai nu că nu face nimic, stai calmă. Nu e ca și cum nu l-ai văzut. Să înapoiez. Poftim. Asta mult la mine. S-a dus. Ți s-a părut că am făcut cu ochiul să nu dai pe faliment. N-am făcut nimic. Șefa? Am rămas cu bani, am rămas cu bani. Mai facem un sezon, mai facem un sezon. Bianca! Ești bine așa? Foarte bine. Ai luat 500 de puncte? Te-ai felicitat, iubitul? Îmi ce râzi aia că n-ai luat nimic? Eu n-am luat. Să vezi ce te bate, ce doamna Larisa. Ce vorbești, mă? Cum n-am luat nimic? Dar tu crezi că noi plecăm de aici acasă? Crezi că plecăm cu mâna goală? Viviana s-a asigurat. Avem ce pune pe masă. Și am și chiloția, sper că nu i-ai aruncat. Dă puțin, mă. Dă puțin. Bianca? Dăm și noi de... Gabi! Unde ăsta l-ai trimis la... Adu-mi cuțit, te rog. Ne ia și pepinli. Bianca, dă-i de rat. Tare. Păi dar ar naiba în tine dragoste, ce te ții mereu numai de mine. Aoleu. Ce faci, bă, cu toate alea? Ai vrut să ne arăți că avem buget? Ți-am zis, un cuțit și o farfurie. Nu, nu, stai puțin, bursucule, că astea sale mele de la bancă. Tu ești bancă sau ești gland?
Mai, Bursucule, sunt... Este trusa noastră cu scule. Dar ce faci tu cu sculele alea? Păi sunt o grămadă care nu dau bani înapoi, Bursucule, și avem birou de recuperări. Ia, meu, că tu ești pe cămătărie. Mergi cu toporul după ei. Nu, Bursucule, construiesc un birou de recuperări acum. Am făcut contract cu cei de la zoo pentru cușca cu lei. Mă rog, îl trimit pe Gabi pe teren. Am înțeles. 300 de puncte. Consoană, te rog. D. D de la... Dăi. Dăi să fie. De la dăm banii. Eu totuși am încredere în echipa noastră că poate să aducă un cuțit și o farfurie, nu? Se poate. Hai, mergem mai departe. Dă-i! Aseară ți-am luat basma. La-i-la-i-la-i-la-i-la-i-la. 500 de puncte, consoană. S. Te ajută? Eu spun că te ajută. Nu, că n-am luat credit de la tine. Întoarce litera. Hai, Bianca. Păi cine s-o mai la basma? Larirai, larirarira. Să se destrame ca ea. Larirai, larirarira. Consoană, 500 de puncte. Așa, mă, Găbiță. Vino încoace să tăiem. Ce? P. Eu te mănăia și din... Nu, Bursucule, nu! Trebuie încercat. Trebuie să-i faci triunghi. Dop. Haide, pâ! Ăla-i triunghi de bogați. Ăla-i triunghi pentru toată echipa. L-a luat așa din centru. Dă-i de roată. Nu se uite la bani. Țărâncuță, țărâncuță, cu bulșorii. 300. Alo? Aoleo. Hai că-i spun. Bine, pa, pa, pa. Mamă, ce bun ești, nebun. Cine a sunat? De la Zucchero. Trebuia să dăm pepenele retur. Aoleu. Vezi că, știi ce mă sperie? Că tu tot ce ai început să spui în emisiune intră pe post. Da, Bursucule, dar nu era bugetat să-l mâncăm. Lasă-mă că la banii noștri. Auzi, îl plătește George. Au eu un pepene. Nu mă uit. Bianca, consoană. Nu. Nu? Băi, Gabi. Gabi. Vino, mă, taie și tu ăsta frumos, te rog eu, că nu pot să-l tai. E mic cuțitul. Fă-l bine de tot. Taie niște felii, e bun tare, pe cuvântul meu, dacă nu... Gabi, ia de aici un topor. Ce facem acum? Avem 2400 de puncte. Cumpărăm o vocală sau dăm de rată? Mai dau de rată. Dă-i de rată, că am apăsat. I-am dat drum. Vreau să-mi spui frumoasă zărata. Cine te-a iubit? Ce-i face, mă, la lumoară? Băi, ga... El și lucrează între timp, Bursucule. A. Am înțeles. 300 de puncte, consoană. M. Hai. Roata modii se mărtește, țac, țac, țac. Inima se chinuiește, țac, țac, țac. Bravo. Stai o tură să fie primit. Și mă întorc la George și Vivian. Hai, Viviana. 0 puncte. Tu ești cu norocul. Și-am zis verde sălcioară, mărie și mărioară. Da! Băi, zici că suntem foamea și necazul să mor. N-ai văzut așa ceva? 1, 2 sau 3? 3. 3.
Viviana, nu știu ce mai bag în chiloți acum, dar sper să nu-l mai mănânce bursucul. Astăzi facem o salată de fructe până la final. Râde lumea de se strică cu Vivi și cu Georgica! Bine ați venit la mare, bine ați venit la soare! Ai de capul meu! Bă, dar sunteți și norocoși, mă? Da, cred! A dat Dumnezeu! Ne-a demonstrat bă, la roată, emisiune! La roată vă merge prost, dar la pedepse sunteți top! Le-am luat pe alea bune! Așa... Plimbă-ți partenerul cu roaba o tură de platou fără să își verse apa din pahar. Ia ghiși, Viviana! Cine o să stea în roabă? Exact, eu! Gabi! Adu roaba, te rog! Iată, fără mâini, așa, trebuie să ții paharul. În dinți? În dinți. Băi, băi, iată. Mai bea puțin. Fără să verși apa pe tine. Apă. Atenție! Iana, dacă 3, 2, 1, start! Ah. Am înțeles că de ce nu conduci. Am adus apa aici, nu s-a vărsat deloc. E bravo, bă, Georgica, să fie primit. Și mă mai întrebați cum mă descurc la matinal. Noroc că îmi dau bani mulți că... Auzi, bă, dar ce te-ai urcat în roabă exact ca un cuf, așa ce s-a relaxat. Nu, ca la mine, la baie, la Turcoaia, așa stăteam și acolo. Cine? Adi Popescu? Da, da, o să plătească și tricoul, laudat, da. Hai, fugiți la loc, bravo. Da-ți de rată. Hai, că dau eu, că la câte pedepse mi-a dat Viviana. Domnul George, dacă ați transpirat în bărbie, domnule, dacă puteți... Am transpirat. Da. Așa, ștergem acum, după ce m-ai udat pleșc. Așa. Zic consoana. Auzi? Da. Pe voi nu v-a înjurat nimeni dimineața că mâncați în direct, nu? M-a înjurat. Te las că o să mă înjure și la roată în momentul ăsta că mâncați pepene. Să fie primit bursucule. Consoană, uite-te jos, vezi ce consoane s-au folosit. Înghite. Acum dacă tot te-ai apucat, să nu, să-mi spui cât îți ia să mănânci, ca să completezi eu momentul. La Turcoaia așa mâncăm pe fuga. Doamnelor și domnilor, George se concentrează să-mi dea o consoană corectă pentru 700 de puncte, iar consoana pe care George ne-o va oferi în runda a patra este... Du-vă, tu fă-mi semn că eu vorbeam până termin tu de mâncat. Ș. Ș este. Am înghițit tot. Că era și... Băi, gata, Viviana. Nu, deci putem să plecăm mai devreme din emisiune, că văd că nu ne iese astăzi. Sau mai punem o zi de filmare și retragem. Putem să venim și mâine? Putem veni săptămâna viitoare? Putem Iulia. Să... Da. Dăm de rat. Că e jocorițele, m-ar mânca la carce, măi. M-ar mânca, n-ar zice nu, că l-am furat drăguțul, măi. 500 de puncte, consoană. L. L. Hai, cumperi vocală sau dai de rată, ai 1000 de puncte. Cumpăr o vocală. Zi. O. Una singură, mai ai 500 de puncte, mai poți cumpăra o vocală sau dai de rată. Încă o vocală, A. Dau de roată. Hai. Calu bălan la calu bălan și șauai verde.
pretenție să fie noroc. E de unde, din orice colț l-ai privi. 700. B. B de la Bursuc. Este. Dăm de roată sau cumpărăm o vocală? 700 de puncte. Cumpără vocală. I. Dau de roată? Ea face așa pentru că și-a dat seama de soluție. Mă bucur, eu încă nu. Hai! Rău mă dor, ochii mă dor. De lumina stelelor. Rău mă dor, ochii mă dor. Că stau la calculator. 400 de puncte. Singura consoană. 4. 3. Ț? Nu? Ț. Proprietar la mal... Ai! 600 de puncte! Îmi dai soluția sau cumperi o vocală? Cumpăr o vocală. E. Zici, îmi dai soluția în 5, 4... La multe case din țară, banca e proprietară. La multe case din țară, banca e proprietară pentru 600 de puncte, da sau nu? Este! Iulia, 600 de puncte. Hai că ele la vitrină! Doamnelor și domnilor, runda a patra câștigată de Iulia, 600 de puncte. Bune și astea. Hai să vedem ce ne alegem. Un blender vertical. Blender vertical, să fie ăsta de la Taurus, 150 de puncte, da? Exact. Bravo! Încă o baterie de bucătărie. Albatros, 350 de puncte. Și o boxă mică de la Samus. Și o boxă mică, 50 de puncte de la Samus. Felicitări, Iulia, mergi la locul tău. Iar noi, doamnelor și domnilor, facem clasamentul și ajungem în runda bonus! Clasamentul de astăzi arată în felul următor. Pe locul 3, o performanță greu de egalat. Rușinea lumii. Doi concurenți pe care vă puteți baza. Oricând, aveți nevoie să pierdeți bani, aici suntem. Dați-mi telefon. Lăsați că în seara asta n-or să doarm, or să vină mâine dimineață la matinal obosiți. Apropo, îi puteți urmări mâine dimineață de la ora 8 la dimineața cu noi, să vedeți cum vin plânși. Pentru că, da, cu 0 puncte au reușit să plece acasă Viviana și George Tănase! Atât. Și va fi pentru prima oară când cei care reușesc această performanță de a juca la whist, ei au crezut că joacă whist cu noi la 0. La 0. Merită și o piesă din partea trupei. Doamnelor și domnilor, cu 0 puncte astăzi, Viviana și George Tănase! Și-am zis verde sălcioară, mărie și mărioară, mărie și mărioară. O să le iau eu un par să-i omor pentru rezultatul de astăzi. N-are nimic, copii, n-are nimic. Lăsați că stați cu ochii pe mine aici în emisiune să vedeți ce se va întâmpla în minutele care urmează. Bianca,
pe locul 2 cu 500 de puncte. Bune și alea, măcar 500 de puncte. Iar pe primul loc, cu 9500 de puncte, mergem la rata mică alături de Iulia! Draga mea, Iulia, aici avem doar premii. Ok. Va trebui să învârți rata în sensul ăsta și pentru a câștiga premiul va trebui să răspunzi corect în runda bonus. Tare de tot, ia-ți Elan mai de aici, te rog. Tare, 3 și... Asta este. Da. Te rog să fii atentă la Ana. Îți vom da un puzzle pentru runda bonus. El arată așa. Domeniul este nașpa. Cum o să fie nașpa domeniul? E un domeniu. Ce s-a apucat acum? Încurajat. Lasă asta e. Ce să... Nasol, urât, nașpa. Nașpa. Suntem o televiziune de cultură generală. O emisiune de cultură generală. Barnoschi, cum nașpa? Numai George Tănase vorbește așa în matinalul de dimineață, dar da. Tu te să nașpa? Nici nu ți-a ieșit bine din gură. Îți vom da cele mai uzuale consoane ale limbii române, N, R, T, S, C și vocala E. Să vedem dacă le regăsim. Înainte de orice pot să spui mulțumesc. Asta zic, mulțumesc. Eu n-am fost nașpa. Să tot fii așa nașpa, ce să zic. Așa. Iar tu ai dreptul să ne mai dai acum încă 3 consoane și o vocală, în afară de cele pe care ți le-am dat. L. Bun. M și N, iar vocala A. N a fost. N, R, T, S, C. L, L M. M. Și încă una. P. P, bun. Asta. L, M, P. L, M și vocala A. Dacă tot ne jucăm, să ne jucăm până la capăt. P, L, M și vocala A, nu? Hai că puteai să le pui în altă ordine. Da. Da. Așa s-a nimerit. Da, fie. Așa. Hai să vedem dacă le regăsim. Atât wow, s-a putut. Cât noroc. Atât s-a putut. Iar din momentul ăsta, domeniul este nașpa și ai 10 secunde să-mi dai răspunsul corect. Start. Stop. Răspunsul nu a fost dat, timpul a expirat. Îmi pare rău, Iulia, premiul ăsta din runda bonus rămâne la mine. Îți mulțumesc mult de tot, aplauze pentru Iulia. Mergi la locul tău. George, Viviana. Ce scrie acolo? R, L, E, C, R, E, T, E. Nașpa. Cercel. E, e nașpa. Zi, zi, zi tare, că acum nu trebuie să mai șoptim. Tu șoptești fix că nu trebuie. Biroul de credite. Hmm? Zi mă tare. Dar poate nu e biroul de credite? Da. Biroul de credite. Viviana, dacă ăsta este răspunsul corect, prețul, premiul ăsta merge la familia Stan. Dacă ăsta este răspunsul corect, ce am eu aici merge acolo. Atenție, biroul de credite. Doamna Larisa! Da. Doamna Larisa, ce a spus dumneavoastră la începutul emisiunii că vă doriți, doamnă? Un frigider și o mașină de spălat. Bun. Fiți atentă la mine. Aici există un premiu. Nu știu ce este în el. Nu l-am deschis. Dar înainte de acest premiu, pentru că astăzi ne-am distrat alături de George și de Viviana și pentru că au făcut tot posibilul să câștige, din partea echipei Roata Norocului, aveți și un frigider, doamnă!
Mulțumesc din suflet. Un frigider Albatros de 2000 de puncte ajunge la dumneavoastră. Mulțumesc. Bravo. Iar premiul pe care Viviana l-a câștigat pentru dumneavoastră în runda bonus este... Copii, premiul ăsta e pentru voi. Și astăzi, în runda bonus, ați câștigat, Ana, Alin, o tabletă! Mulțumim! Mulțumim mult! Doamnelor și domnilor, aceasta a fost seara noastră! Aplauze pentru directorul de bancă, Ana Maria Barnăschi! Aplauze pentru Bursucu! Hotplay și Ilia Dumitrache! Iulia, George Tănase, Viviana Sposubu, Bianca, mulțumim mult de tot! Sperăm că v-ați simțit bine alături de noi. Nu uitați, mâine dimineață de la ora 8 ne vedem la Dimineața cu Noi, plin de energie, sperăm, și bineînțeles știri de ultimă oră și multe alte lucruri pe care le facem acolo. Atenție mare! Norocul vi-l faceți cu mâna dumneavoastră. Să aveți o săptămână bună. Ne vedem cu bine săptămâna viitoare aici la Rata Norocului și mâine dimineață. Pa, pa! Hotplay și Ilia Dumitrache! Să cred că merit totul.